noastră la un episod din seria noastră de parcurs. De fapt și primul episod din seria noastră de parcurs. Suntem în conferință de Justin. Dacă mă ia ăsta pe sus, sunt rip. Mai care, bă? Ai citit ăla? Nu beau niciuna, nici alta. Pe bune, nu iubesc. Ăla Adică nu beau, mai dar rar, de tot. Foarte. Ok, lume. Și sper să vă placă acest episod. Eu când am zis la meci, mă întreabă aia ce vreau, atunci mi-au ori așa. Sper să nu-l urâți. Știi care 75 ani mi-au Hei, de dar și nu. carnet acum. Dacă nu... Sper că mi-a zis acum câteva zile. Sper să nu Băi. se audă jocul prea tare. Îți place fotbalul? Nu, deloc. Nu, bă? Să mă uit măcar. Mi-am dat sunetul, mă, mamă, deci... Bă, dar mai supraviețuiește lumea, ești nebun? Păi, ai ceva mai de bază. Bum! Mamă, dar pe aici n-a venit deloc. Am făcut cel mai greu jump. De pe Bă, de ce parcurul nu? nu. Vrea comentarii, a, te lauzi, mai bine nu vă spun și gata, nu mă mai laud, what the fuck. Da, nu? Te auzi, a? Vrei să fii prieten? Da, sunt prieten cu Da, eu sunt la Kill PvP pe alt server. Frate. Vai de capul meu, deci mi-e cam frică, uite Haide pe ce server mergem? la Dreamhack, deși nu știu de ce spune el că La top unii serverul care ăla ne-am sunt. cunoscut, eu eram așa o persoană Ești de simpatică și pe vorbeam. serverul ăla. Mi-am gândit că, bă, pe Hai cu un premium. eram cu ei, și eu cu Andrei, cu Roni. Cine? Dar, mă rog, dacă el așa observa că eram o persoană cam Eu simpatică n-am. pe acolo, Da, vreau. văd pe mine însuși. Doi n-am! Deci la Dreamhack, da. Te rog. Bă, da, nu am cont premium. Ba dai. Paul Dăling mare Da. fan, nu pot spune numele, please. Frate, o să spun numele, dacă spun ție numele... Mamă. Te-a luat! Lămăr unul calul. Frate, deci eu vreau să mă uit cum să iau un cont premium de Minecraft. De crezi că nu vreau. Hai pe Mozan să luăm. Păi costă bani. De neibi. Cont premium. Ai, dacă faci raspert. Vino cu gătiția. Stai. Bă! Bă, mă auzi? De tot. M-am speriat. Am crezut că nu mai zici nimica. Da, lumie. Și da! Ne căutăm conturi premium pentru că nu mai avem. Dacă doriți voi să lăsați... Vreau să-mi lăsați în comentarii. Mă scuzați de gălăgia asta. Scuzați, oameni buni. Urst. Uzuni. Ai huzunii? Nu. Aveți grijă. Are huzunii. Nu am. Știa să-l folosească. Nu am. V-am păcălit. Nu are. El joacă numai așa. Nici o fără hack. El nu folosește chilaura, folosește fly-ul, alții knockback-ul. Nu folosești nici fly-ul. De knockback, da. Anti-knockback, da. Anti-knockback folosește. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Salutare tuturor mei, eu sunt Justin. Tu cine ești, bă? Ștefan. Nu. Îi dau unul în gură. Nu. Lasă-mă să mergi. Tu, Doamne, De ce? să meargă să intru pe Hypixel. Mergem?
Merge, bă? Merge? Zi. Ce? Hai, Pixel. Dar bagă-l țiplea tău care îl aveai. Ți-l bagi? Nu merge. Salutare toată lumea, eu sunt Justin, alături de Ștefan. Și da, v-aș ruga să dați cât mai multe like-uri pentru acest episod senzațional. Suntem pe mapa Frostefall. Așteptăm să intre și prietenul nostru. Intri, bă? Eu nu intru. N-am de nimica. Bă, mai filmezi? Da. Pe ce are, nu? Pe Skywars? Nu joc Skyward. Cam atât a fost cu acest episod de Minecraft. Wow! Data viitoare. Pa!